chestia asta cu Naruto ne-a ținut mult timp. Mai mult pe rockerul cei drept, că el era obsedat. Atât de obsedat încât făcea legături și în viața de zi cu zi. Acum imaginați-vă că ați petrecut și voi așa într-o sâmbătă seara și vă întoarceți pe la 2 dimineața acasă. Și deodată, hop, în fața voastră apare Itachi. Și nu oricum, lemn. Ce naiba faceți? Vă zic eu, fugiți! Așa că idee, de ceva ani, de când a devenit el fan înfocat, a început să-și cumpere toate prostiile. De obicei le ține așa, că îi plac lui. Dar dacă se întoarce acasă rup, cum să vă zic eu? Îi mai vin idei. Păi dacă odată l-am lăsat acasă că-și uitase ceva, de-abia mai știa să mai vorbească. Hai bă, coboară! Mă aștepți, da? Da mă, hai coboară odată! Ei, și aici s-a întâmplat magia. A urcat în bloc rockerul, după 3 minute a coborât Itachi. Iar ajungem la Constanța. Și bineînțeles că nu e pentru prima oară. Adică dacă îl vedeți pe unul îmbrăcat așa seara, nu-l băgați în seamă, că se ține după voi. Ia fi atent, Păi dacă odată rămăsese fără țigări și voia să oprească mașinile de pe stradă ca să-l ducă la benzinărie, o, bă, oprește, frate, mă, tazacu. Bă, te ne simțiți, nu se mai ajută om pe om, în ce lume trăim. Ia, că mai trece unul. Alo, nenea, hai că tot ai drum încolo. Nici să nu te oprești, fie capul ăla al tău să fie. La un moment dat, vă dați seama că a trecut un viteaz și a arătat semnul păcii. Ce fă, mă, tu semne? E de aici semn. Cine e, mă, ăla, băga mea? Bă, stai, bă. Exact, a fost atât de obsedat încât dacă găseam vreo lampă de aia fermecată de ieșea duhul din ea și ne spunea o să vă îndeplinesc la fiecare câte dorință. Cu siguranță ar fi fost, eu îmi doresc să existe pace în lume, toată lumea să se înțeleagă cu toată lumea. Bun, pace totală, se face. Eu îmi doresc să dispară toată sărăcia de pe planetă, să nu mai existe om care să moară de foame. Eradicarea sărăciei, bun, se face. Eu îmi doresc un Sharingan. Poftim? Un Sharingan.